Vai de mine cât am așteptat ziua asta, nici nu pot să exprim în cuvinte cât de mult am așteptat-o, dar voi deja știți din thumbnail și din titlu despre ce este vorba, așa că o să trec direct la subiect, pentru că astăzi este ziua în care vă prezint noua mea bicicletă Giant Live Intrigue. Este o bicicletă genială cu care mă înțeleg foarte bine după o săptămână de joacă. Un lucru pe care țin să-l menționez încă de la început și care m-a atras foarte mult este faptul că bicicletele Live sunt special concepute pentru femei, astfel că geometria, cadrul, componentele sunt alese astfel încât să ne ofere nouă o bicicletă cât mai confortabilă și manevrabilă pe trasee și, sincer, chestia asta am simțit-o încă de la început, de prima dată când m-am urcat pe ea. Este o bicicletă full suspension, după cum se poate vedea, care vine cu o echipare destul de interesantă. Spre exemplu, avem suspensii RockShox pe aer, atât pe față cât și pe spate, cu o cursă de 150 de mm pe față și 140 pe spate. Avem transmisie 1x12 SRAM cu pinioane și deraior Eagle SX. Frânele sunt de la Shimano MT410 cu discuri de 180 de mm atât pe față cât și pe spate. Anvelopele sunt Maxxis High Roller, iar celelalte componente, cum ar fi pipa, ghidonul, jantele, butucii, sunt de la Giant. Desigur, bicicleta vine și cu dropper post, de care eu am dus lipsă până acum și, sincer să fiu, nu știu cum am trăit fără el, pentru că este super folositor. Ce îmi place extraordinar de mult la bicicleta asta este culoarea, este un Galaxy Chameleon. Ce înseamnă asta? Păi, dacă privești dintr-o parte, la prima vedere, bicicleta este un verde închis, care este de altfel și culoarea mea preferată, dar dacă privești din altă parte, bicicleta devine mov și mie mi se pare foarte tare chestia asta, îmi place la nebunie. Și încă un lucru de menționat este că vine și cu mic rock guard aici, care o să devină foarte folositor când o să merg pe trasee mai tehnice, ca să nu lovesc cadrul într-o piatră mai mare sau, de exemplu, atunci când mă dau la trial, pentru că mie îmi place să fac și câteva scheme de trial cu bicicleta asta. Încă un lucru de menționat este faptul că anvelopele vin deja tubeless, ceea ce mi se pare din nou foarte mișto, pentru că eu oricum îmi doream să trec pe tubeless, pe noua bicicletă, ca să nu mai fac pana aiurea și uite că am scăpat de un stres. Bun, acum suntem în Parcul Tineretului, eu nu m-am dat cu bicicleta asta pe aici încă și abia aștept să-i dăm pedală pe poteci, să sărim, să facem nebunii, așa că hai să mergem! Hai să începem aici cu o urcare rapidă. Schimbăm pe un pinion mai mare. Super simplu. Și ne dăm la vale. Wow! E o diferență de la cer la pământ între hardtail și full suspension. Bun, hai să vedem cum se descurcă bicicleta asta pe scări, pentru că, sincer, n-am apucat să cobor scări până acum. Da, trebuie să scad presiunea puțin din roți. Și la anvelopa din spate. Bun, ia să vedem cum se descurcă acum. Mult mai bine. Mult mai bine. Hai că am ajuns și la dropul ăsta de aici.
și o să fie prima dată când îl dau cu bicicleta asta. Hai să vedem ce iese. Hai să urcăm întâi panta asta, de unde o să ne luăm avânt. Și am ajuns sus. Eu, toată lumea pregătită, căci eu sunt. Super mișto s-a simțit. De fapt, n-am simțit nimic. Deci că am aterizat pe un norișor. Mă mănâncă căței. Am ajuns la panta asta și sunt sigură că pe cameră nu pare atât de abruptă pe cât este, dar credeți-mă că este foarte, foarte abruptă și acum o să testez bicicleta să vedem cum se descurcă și pe coborâri mai abrupte. Hai să-i dăm. Îi dăm pe aici. Iuhu! Wow! A fost puțin sketchy la început, dar a fost ok. Foarte, foarte controlabilă bicicleta. Din partea asta se vede cât de abrupt este. De acolo de sus m-am dat eu și ce pot să zic este că bicicleta se simte genial. Hai că am ajuns și la un set de scări foarte lung și, sincer să fiu, cu cealaltă bicicletă nu aveam trage de inimă să mă dau pe aici, dar acum cu Giant Living Twig abia aștept, așa că hai să urcăm. Ce sus suntem! Stairset of Doom, cum ar zice Sam Pilgrim. Hai să-i dăm! Cred că mai merge să-i mai dăm o dată și de data asta mult mai repede, sau în fine, nu știu dacă chiar mai repede, dar aș vrea mai repede un pic. Yo, cât de distractiv e! Cât de distractivă e bicicleta! Îmi place că este foarte, foarte silențioasă. Adică, uite, când e un moment ăsta unde e foarte, foarte liniște și nu e gălăgie absolut deloc, când pedalez pot să-mi aud gândurile, jur. Se aud doar anvelopele care rulează pe asfalt. Atât! Niciun drong, niciun tronc, nimic. Manșoanele nu sunt cele mai confortabile din lume, dar îmi place că sunt foarte lipicioase, așa, stă bine mâna pe ele, chiar și fără mânuși. Și îmi place că au și lock-on. Sunt chiar ok. Hai să mergem pe poteca asta de aici. Să ne imaginăm ca și cum am fi la munte. Schimbăm pe un pinion mai mare, pe o urcare mică aici, schimbă foarte smooth. Și ne continuăm drumul. Stai puțin. Lexi, vino aici. Vino aici, Alex, aici jos. Așa, ca să treacă foarte, gata. Mulțumesc! E un pic umed pe aici.
Opa! Dar e ok. Și aici. Opa! N-am sărit bine. Hai să-i mai dăm o dată. Mult mai bine. Mult mai bine. Am ajuns la poteca mea preferată din parc. Nu știu de ce, dar îmi place foarte, foarte mult secțiunea asta, deși este foarte scurtă. Nu știu, îmi place mie așa și de fiecare dată când ajung aici vreau să mă dau pe poteca asta. Și pe partea bună, într-un fel, este că acum 2 zile a plouat, așa că este puțin umed. Și hai să vedem cum se descurcă anvelopele astea Maxxis High Roller. Hai să-i dăm! Iuhu! Off camber un pic aici. Op, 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 op. Mi-era frică să nu mi-alunece roțile, dar uite că nu alunecă deloc. Hai să ne dăm un pic la vale. Iuhu! Hai că m-am întâlnit cu Alex. Și acum vrea să dea pe rampa asta de aici. Să vedem dacă aterizează sau nu în lac. Hai, da o dată. Aha. Merge, merge, dar eu n-am curaj. Păi n-am curaj să-mi iau mai multă viteză, că aterizez în apă. Păi tocmai. Știi? De-aia dau încet. Exact. Hai că am ajuns și la platforma asta de aici, care e foarte fun, pentru că poți să dai drop de la cel mai mic la cel mai mare. Și hai să vedem cum se descurcă bicicleta asta pe dropuri. Iuhu! A fost bine. Se dau pe unul mai mare acum. Pic mai... cred că ăla de acolo. Hai să văd. Super tare! Hai să mai dăm o dată de data asta GoPro point of view. Iuhu! Bun, pentru final am zis să ne dăm pe cel mai fain deal de aici din Tineretului. Iuhu! Wow! Mi-ai dat niște palpitații. Am zis că reacționează mai bine. Credeam că o să cad. Mi-am dat seama că a trecut videoclipul ăsta și nu am vorbit deloc de frâne. Sincer, mi se par ok, decente, nu sunt cele mai bune frâne din lume, dar pe aici, pe potecile din Tineretului s-au descurcat ok. Rămâne de văzut cum o să se descurce și la munte, dar momentan sunt mulțumită de ele. Adică, de exemplu, dacă acum vreau să pun o frână bruscă, mușcă ceva din frână. Încă o dată. Sunt decente, zic eu, momentan. Mă uit la bicicleta asta și încă nu pot să realizez că este a mea. Este o bicicletă genială, foarte ușor de manevrat și foarte jucăușă. Este exact ce am eu nevoie acum și abia aștept să merg cu ea la munte. Deși, din păcate, nu cred că se va mai întâmpla sezonul ăsta, abia sezonul următor. Dar în legătură cu frânele, cât m-am dat aici pe poteci, mi s-au părut ok, decente. Abia aștept să ajung la munte, să văd cum se descurcă și în funcție de asta posibil să fac câteva schimbări pe parcurs. Dar în afară de asta, este o bicicletă foarte, foarte mișto. Îmi place cum se descurcă și pe coborâri și pe urcări, iar geometria agresivă face ca tricurile să fie foarte, foarte ușor de exersat.
Bun, eu o să continui să mă antrenez, o să mă mai dau pe aici prin parc puțin. Ceea ce vă sfătuiesc și pe voi să faceți, să ieșiți cât mai mult cu bicicletele și să vă antrenați chiar și în perioada rece, pentru că este un mod foarte mișto de a te relaxa și de a face fitness. Și sper că v-a plăcut video ăsta și vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine și până data viitoare, ca de obicei, stay active!